la sfârșit. Bine, bine. Eu o asemenea stare nu știu, de bine n-am mai întâlnit de mult. Concurenții își țin unul altuia pumnii, concurenții, am vrut să spun, da. Un nou concurent pe scenă, doamnelor, domnilor, foarte interesant. Următorul concurent a fost primul solist al trupei Latin Express. Trebuie să vă amintiți, a fost o trupă foarte cunoscută la un moment dat. El a fost primul solist al acelei trupe, trupă cu care a și cântat în deschidere la Rafaga, cred că așa se pronunță bine. Anul ăsta, în 2005, va lansa un album la care se numează Tot ce mișcă. Muzică, text, orchestrație, Vicenzo sau Vicenzo. Sunt Vicenzo, votați-ne pentru Cerbul de Aur. Votați piesa În răcoarea dimineții. Piesa se numește În răcoarea dimineții și el a spus că e Vicenzo. Ai fost cândva în viața mea o floare albastră de nu mă uita. Dar uite unde stim, pe noi ne-a despărțit și sufletul mi-e ars și pustit. De acum mereu îți doresc să-ți fie drumul presărat cu flori ce cresc și cineva să-ți poată murmura că tu ai fost în viață floarea mea. În răcoarea dimineții aș vrea să simt căldura ta, să îmi ștergi lacrima tristeții. Întoarce-te, iubirea mea. Aș vrea să simt căldura ta, să îmi ștergi lacrima tristeții. Întoarce-te, iubirea mea. Drumul e lung și tu îmi stai în cale. Și cât aș vrea să pot uita, întoarce-te, iubirea mea. În răcoarea dimineții aș vrea să simt căldura ta, ștergi lacrima tristeții. Întoarce-te,
întoarce-te, iubirea mea.